Salutare băieți, bine v-am găsit pe acest nou canal de YouTube, este primul meu vlog. Iar astăzi am decis să vin cu Ali și cu Ianis, care este în spatele camerei. Salut! Să facem football challenge. Voi reveni cu prima probă. Prima probă constă în lovituri libere, 3 de fiecare și cine va da cele mai multe va lua un punct. Așadar să începem. Stai să luăm un cadru mai bun. Perfect. Destul de aproape de vinclu. Exact. Vom reveni direct cu șutul 2 al lui David. Al doilea șut. Ia, hai să vedem. Mult peste. Și nici nu prea am filmat bine. Direct la omul acela s-a dus. Fraților, aici se construiește... Ce se construiește aici? Canalizare. O canalizare. Foarte bună. Mulțumim frumos! Hai, Bun, David. și ultimul șut. N-am niciun gol. Da, mă, stau un cadru perfect. Gata? Stai. Dai, David. Ce? Vezi că arată efect greu. Noi venim și eu acum cu cele 3 șturi ale mele. Haideți să vedem. Eu zic că sunt șanse mari să câștig, să dau un gol. Da, că n-am dat niciun gol. Luase mult efect. Cum urmează cel de-al doilea șut al lui Ianis? Să vedem ce va face. Hai să dau un gol. Pentru voi e golul ăsta. Dacă ăsta e gol, dați un like și apăsați pe butonul de subscribe. Nici nu s-a uitat după ea. Primul șut al lui Ianis a decis să dea din 20 de metri. Sunt vreo 20-22 de metri. Să vedem ce va face. Și a făcut la fel. Ce bun a fost! Revenim cu a doua probă. Fraților, după cum ați văzut, Ianis a câștigat prima probă, deci are un punct. Acum urmează proba a doua și penaltiuri. Care costă în penaltiuri, să vedem cine câștigă. Aici tot câte 3 penaltiuri, da? Da, la fel. Revenim. Primul gol dat de David. Revenim direct cu penaltiul Ciu. Al doilea penalti să vedem ce fac. Din păcate, nu a apărat. Portarul ăsta zice că e plătit. Fraților, mie mi se pare că e plătit acest portar. Fraților, haideți să vedem ce face și Ianis. Deja te-am bătut. Mai are rost să le mai dai? Da, le dau tot. Haide să le dau, să nu se supere. Să vedem ce face la a doua lovitură. Bar gol, guys. I-am dat drumul, să vedem ultima lovitură. A vrut să dea scăriță Ianis și aici n-a reușit. Vedem următoarea probă. Băieți, ultima probă constă în... Nu știu dacă ați văzut pe TikTok, sunt niște băieți din Anglia, cred eu, care fac de-alea cu Hey Philip, one touch, ceva de genul. Ali o să ne dea pasul, o să dăm din prima, din a doua și din a treia. Este 1-1 scorul, cred că e... Din două atingeri și trei Da, atingeri. ca să înțelegeți și voi. Cred că e ultima probă asta, nu știu, sigur. Poate mai facem ceva extra, nu știu. Așa că revenim direct cu primul șut al lui David din one touch. Mamă, cam proastă pasa. Ali scoate și el un șut. Bun, acum din două atingeri, una și șutul lui David, ia să vedem. Și ultima din... Vezi să sunt din voleu sau... Hai din voleu, să iasă mai... Dă-o mai tare ca să iasă din voleu. Și ți-o ridici tu, gen. Ți-o ridici. Ai filmat? Da, șterge-o. Tacilanis, după cum ați văzut, eu m-am făcut de râs acolo la 3 touch. 3 touch m-am făcut de râs, guys. Ianis. Wow, păi și cum o te iau de aici, mă? Să vedem. Nu trebuie să fac. Nu trebuie. Uitați ce poziție a mingii. Arată ce poți. Revenim cu two touch, două atingeri. Până acum două atingeri. Vedem ce va ieși. Două.
Una. Și să vedem șutul lui Ianis. Dă-i. Bun. Mai bătut aici. Da, asta mai Mai are 3 touch. Să vedem și 3 atingeri cu voleul. Ridică-o. De voleu. A fost bun șutul. Eu m-am făcut de râs la 3 atingeri. Fraților, l-am bătut, ați văzut și voi. Care dă primul bară, ăla va câștiga tot. Nu mai contează. Eu dau primul că am câștigat proba trecută. Și Îți dai ultima. doar după mingea, că dau la bară, da? Aceasta va fi ultima probă. Cine dă bară? Bară. N-a dat. Deci, dacă David acum dă bară, el câștigă tot. Nu, doar aia de sus. Și... Nu, din păcate nu a nimerit-o. Dau eu acum. Nu mă bată, Ianis a decis să dea și cu dreptul, el fiind stângaci. Hai mă, dă-i cu stângul. Da, s-a răzgândit, acum dă cu stângul. Ia să vedem. N-ai dat. Deci să vedem dacă David dă gol. Stai să mă duc aici. Dă-i. Nu a putut, din păcate. Eu mai am o șansă, fraților. Și o să dau tot la fel. Ați văzut și voi cu interiorul. Să vedem ce face și Ianis. Eu am dat cu piciorul în pământ. Nu o să ne mai jucăm și mâine. Lasă, n-are nimic. Boi. Și... Trebuie să dea muncitorul la vârf. Deci haideți că l-am lăsat să încerce și el, dar dacă văd că nu poate, asta o să dau eu. Ce, Maru? Dă-l în locul meu. Se pune el. Salut, băieți. Deci dai La Volenda munte suntem. Suntem Stai, canalizare. Trebuie să dai bară și încheiem vlogul. Bun. Ce? O ștergi? Nu, lasă eu. Asta e. Am spus că și el l-am pus. Hai, încheie vlogul, Ianis. Ia-te vărul la bara asta. Câte fac a luat. Hai, vino afară, îți dai bară. El va trage pentru David. Îți dai bara de sus, da? Hai, vă rog. Și... Va câștiga! Care erau șansele? Dați acolo, fraților, un mare like pentru el și un subscribe să facem câte like-uri? Multe like-uri, fraților! Măcar 10 like-uri acolo și revenim cu partea a doua. Eu am fost Ianis, canalul lui David Tronaru. și Ali aici frumos cu noi, portarul, chiar dacă a fost plătit, asta este, vă pupăm!